File, să nu prea curvești, să nu ucizi, să nu furi, să nu faci o mărturisire mincinoasă, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. Iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. Toate aceste porunci, învățătorule, le-am păzit cu grijă din tinerețea mea. Îți mai lipsește un singur lucru. Vinde tot ce ai și împarte la săraci, și atunci vei avea o comoară în ceruri. Apoi, vino și urmează-mă. Cât de-a nevoie vor intra în împărăția lui Dumnezeu cei ce au avuții. Mai lesne este să treacă o cămilă prin urechea acului decât să intre un om bogat în împărăția lui Dumnezeu. Ar trebui să plecăm, învățătorule. Mai avem o zi de mers până la Ierihon. Nu pot spune că nu te-am avertizat. Te rog, Zacheu, voi sta toată viața în închisoare. Nu mai lasă-mă să fiu aici când va trece Isus. Isus? Acel învățător trece pe aici? Străzile vuiesc despre asta, domnule. Va trece prin Ierihon în drumul său spre Ierusalim. Dacă aș putea să-i vorbesc în timp ce trece pe aici, aș fi vindecat. Știu asta. Dintre toți proștii, aduceți-l la închisoare. Nu, Zacheu, e adevărat. Acest Isus a înviat un om din morți. A vindecat ologi și a scos demoni. Poate schimba vieți, Zacheu. Afară! Dar e mai mult de atât. Ascultă-mă, te rog. Nu vezi? Eu sunt lumina lumii. Veniți la mine și vă voi da odihnă. Iubiți-vă unii pe alții. Cine altul poate spune astfel de lucruri? Zacheu, Isus este Mesia. Te implor, îți dau restul vieții mele. Nu mai lasă-mă să fiu acolo când va trece. Te rog, Zacheu! Te rog! Mulțumesc! Vă mulțumesc, domnule! Mă scuzați! Mă scuzați! Sunt așa emoționat! A trecut deja? Cine? Isus! Nu ai auzit? Isus trece prin Ierihon astăzi, iar eu voi fi acolo când va trece. El este! El este! Ce se întâmplă? Ce face? Șșt! Vine pe aici? Vrei să faci liniște? Te rog, cheamă-l să vină la mine! Roagă-l să vină pe aici! Isus, fiul lui David! Ai milă! Ai milă de mine, Isus! Vrei să faci liniște? Toată lumea se uită. Nu-mi pasă! Trebuie să vorbesc cu Isus! Isus! Ai milă de mine!
ai milă de mine, Iisus! Iisus, trebuie să-ți vorbesc! Iisus! Iisus! Ce vrei să-ți fac? Învățătorule, să-mi capăt vederea! Credința ta te-a mântuit. Capătă-ți vederea. Pot să văd! Cum se poate? Voi fi vindecat, știu! Doar lasă-mă să fiu acolo când va trece Iisus! Nu vezi? Iisus este Mesia! Pot să văd! Deodată, în mod ciudat, tot ce văd e altfel. De ce lucrurile pe care le-am agonisit nu mai par așa atrăgătoare? De ce aurul pe care l-am adunat își pierde strălucirea? Ce sunt toate astea în comparație cu bogățiile de sus? Ce sunt astea în comparație cu mila și iubirea? Dar ce-mi va mai rămâne dacă renunț la toate acestea? Ce sunt eu fără aceste lucruri prețioase cu care mă laud? Iisuse, cuvintele și minunile tale m-au adus în genunchi. Ajută-mă, vindecă-mă, te rog, te rog.